Fursecuri cu aluat răzuit, niște minunății foarte gustoase, fragede și foarte ușor de preparat. Au un aluat minunat cu cremă de brânză pe care sunt sigură că îl veți iubi. Se fac și foarte ușor, așa că trebuie neapărat să le încercați și voi. Ca ingrediente vom avea nevoie de o jumătate de kilogram de făină, 200 de grame de cremă de brânză, 100 de grame de unt, 150 de ml de apă, 150 de grame de zahăr, 10 grame de praf de copt, o lingură de extract de vanilie, puțină sare, 120 de grame de dulceață de căpșuni și 120 de grame de dulceață de fructe de pădure. Voi începe această rețetă cu aluatul, care este foarte simplu de făcut. După cum știți, îmi plac foarte mult aluaturile cu cremă de brânză și așa este și acesta, foarte fraged și ușor de preparat. Vom începe cu făina, pe care o pun într-un bol mai mare, iar peste ea voi adăuga untul, crema de brânză și puțină sare pentru gust. Voi incorpora acum untul și crema de brânză în făină cu ajutorul degetelor, astfel încât să obțin o textură a unui pesmet. Cam așa va trebui să arate aluatul, iar în el vom adăuga zahărul și praful de copt și le incorporăm la fel cu mâinile. În acest amestec voi adăuga apa rece și extractul de vanilie. Bineînțeles că puteți folosi și esență de vanilie, de lămâie sau chiar de portocală. Iar acum voi frământa cât să obțin un aluat omogen. La final, cam așa va trebui să arate aluatul. Va trebui să fie moale, dar nelipicios. În funcție de făina folosită, s-ar putea să aveți nevoie de mai multă sau de mai puțină apă. Dacă aluatul vostru este prea moale, mai puteți adăuga puțină făină. Dacă este prea dens, mai puteți adăuga puțină apă. În continuare, va trebui să întind aluatul, așa că voi pune puțină făină pe blatul de lucru și puțină făină peste aluat, iar cu ajutorul unui sucitor îl voi întinde nu foarte subțire. Cu ajutorul unui decupător sau puteți folosi și un pahar, vom tăia discuri pe care le voi pune într-o tavă antiaderentă iar după ce am umplut tava, voi proceda la fel cu încă o tavă, deci în total vom avea 24 de discuri. Pentru că am făcut doar 22 de discuri, voi strânge aluatul și voi face încă 2. Restul aluatului îl voi pune în congelator pentru că va trebui să se răcească bine, astfel încât să-l pot răzui. După cum vă spuneam, aluatul rămas va merge în congelator, iar discurile de aluat vor merge la frigider. Le voi lăsa pentru aproximativ o jumătate de oră sau până când aluatul rămas se va întări bine în congelator. Când aluatul s-a întărit foarte bine în congelator, îl voi tăia în jumătate și îl voi răzui. Cu cât aluatul este mai rece, cu atât se va răzui mai ușor, deci lăsați-l la congelator suficient timp. Pe fiecare disc de aluat voi pune puțină dulceață și voi începe cu cea de căpșuni, cam o linguriță pentru fiecare. Iar peste dulceață voi pune din aluatul răzuit și îl voi aranja frumos. Voi pune acum fursecurile în cuptorul preîncălzit la 200 de grade pentru aproximativ 20 de minute sau până când se vor rumeni frumos. Cuptorul este preîncălzit cu căldură jos și sus, fără ventilație. Am răzuit și cealaltă jumătate de aluat și voi proceda în același fel, doar că de data aceasta voi folosi dulceață de fructe de pădure. La fel, voi pune deasupra din aluatul răzuit
Fursecurile s-au copt și miros extraordinar, însă înainte de a le servi le voi lăsa să se răcească cât să le pot manevra, aproximativ 20 de minute. Când fursecurile s-au răcit puțin, le pot pudra cu zahăr și le putem servi. Dragii mei, acestea sunt cele mai fragede și mai delicioase fursecuri cu aluat răzuit. Haideți să vă arăt cât de bine pot să arate. Sunt ușor crocante deasupra, au gem suficient, iar gustul este unul pe măsură. Sunt pufoase și foarte, foarte gustoase. Bineînțeles că puteți face aceste fursecuri cu orice fel de gem sau de dulceață doriți. Dacă vă place, puteți încerca și magiunul, iar dacă nu doriți să folosiți deloc gem, puteți pune nucă, cremă de brânză sau, dacă nu, chiar brânză de vaci cu stafide. Rețeta este ușor de personalizat, este foarte gustoasă și o puteți încerca alături de copiii voștri. Sunt convinsă că se vor distra de minune. Dacă v-a plăcut rețeta, sper din suflet să o încercați și voi și să-mi dați un like, un comentariu sau un share. Mulțumesc! La revedere!